Ca să nu îi spunem PNL, îi spunem NLP, Neuro-Linguistic Programming, programare neurolingvistică, este o conexiune de procese neurologice prin limbaj lingvistic și prin programare strânse din experiență. Ei bine, acest sistem creat de Richard Bandler și de John Grinder acum 45 de ani în California, America, a fost inițial un sistem pentru terapie și ulterior a ajuns să fie un sistem folosit în lumea întreagă, lumea largă, pentru antreprenoriat, pentru terapie, pentru dezvoltarea relațiilor între oameni, interpersonale și așa mai departe. Și astăzi este un nou cult prin care oamenii se cunosc foarte bine pe ei înșiși și oferă mult ajutor în jur prin acest sistem foarte frumos care se numește NLP. Despre ce este vorba în acest video și cum îl putem folosi noi astăzi în zilele noastre, să-i dăm drumul! Dragii mei prieteni, vă dau astăzi 5 secrete din NLP. Ei bine, NLP-ul, da, este un mecanism care, dacă este învățat, poate să fie aplicat în orice domeniu de viață și poate fi folosit pentru a aduce mai multă utilitate momentului, pentru a aduce utilitate atât mie, cât și contextului, cât și ție și poate să facă, într-un fel, lumea mai bună. 1. Ordonarea și organizarea limbajului. Da, NLP-ul te învață să-ți asculți cuvintele, tonul, glasul, ritmul și să așezi cuvintele exact către ce vrei să se întâmple. Nu-i mai spui unui om, nu mai îmi adu ouă. Ai putea să-i spui, dacă știi NLP, te rog frumos să adumi pâine. Nu-i mai spui ce nu vrei să facă, spui ce vrei să facă. Când spui unui copil, nu mai sări că vei putea cădea, poți să-i spui, stai liniștit și potolește-te și găsești forma pe care să îi spui ce vrei să facă, nu ce nu vrei să facă. Așadar, NLP-ul te învață cum să-ți aranjezi, să-ți ordonezi cuvintele încât să fii specific, clar, ordonat în direcțiile pe care tu le dai atât altora cât și sugestiile interioare încât să obții mai mult din ele. O să vezi că de multe ori noi avem mecanica asta că nu mi-a mers aia, ce băbălău am fost când am făcut aia, am uitat aia, da? Toate aceste faultări pe care noi le dăm, ne pervertim un pic momentele frumoase pe care putem să le avem pentru că le faultăm cu aceste cuvinte. Dacă am folosit NLP-ul, am spune, nu-i nimic, puteam să fac mai bine, n-a mers, cu siguranță am încredere în mine și pot să fac. Deci îmi așez prin gânduri, prin cuvinte, autosugestiile încât să obțin mai mult din energia mea încât să mă folosesc de în viitor față de orice mai apare în viață. 2. Folosirea trecutului pentru utilitatea prezentului. Cu toții în trecut, în copilărie, avem anumite traume, probleme, crize și nu putem să ieșim din ele. Ele ne blochează emoțional un moment și noi rămânem în acel moment blocați emoțional și nu mai putem să zburăm cu avionul, să notăm, să luăm un câine în brațe, pentru că avem fobie de zbor, de apă, de câini când latră. Așadar, prin folosirea trecutului în NLP, descărcăm emoțional acel eveniment, îl încărcăm cu o emoție pozitivă și după folosirea acestei tehnici, omul este capabil să zboare, să nuate, să ia câini în brațe și așa mai departe și îi sunt eliberate fobiile, fricile și anxietățile pe care le-a trăit de atâția ani, fără să știe că și le poate scoate dinăuntru. 3. Înveți să citești oamenii. Da, NLP-ul îți oferă aceste tehnici pentru că s-a studiat modul de accesare al tuturor oamenilor. Fiecare accesează ochii și prin ochi începe să-și miște mâinile, trupul, respirația și așa mai departe. Ochii sunt cei care răspund cel mai bine. De exemplu, când ne uităm în stânga sus, ne aducem aminte de un lucru pe care l-am făcut ieri. Când ne uităm în dreapta sus, inventăm un lucru care putea să se întâmple sau care s-ar putea întâmpla. Dacă suntem întrebați, iubitule, ce ai făcut aseară? Pot să spun, am fost cu băieții la fotbal, mi-aduc aminte, sau am fost cu băieții la fotbal. Inventez o poveste, da? Așadar, prin NLP învățăm să citim. În dreapta și în stânga sus este vizual, în stânga lateral și în
stânga-dreapta este auditiv, ne aduce aminte zgomote, sunete, scârțâituri din trecut. Și în stânga-jos, în dreapta-jos este partea kinestezică, atingeri, mângâieri, confortabilitate și așa mai departe. Deci noi accesăm cu ochiul, o să vezi că ochii pleacă mai repede decât gândurile la un om și vei putea să-ți dai seama dacă inventează sau dacă își aduce aminte de un lucru și așa, poți să vezi dacă meriți să oferi încredere, meriți să oferi loialitate, meriți să oferi să investești cu acel om într-un proiect, meriți să le iei de soț sau de soție, deci dacă merită să intensifici relația cu oamenii pe care tu i-ai lângă tine. Prin NLP poți afla, pentru că înveți să citești toate aceste trăsături trupești, nu mai zic după aia de mâini, cum picioare, mers și așa mai departe, intonație, glas, ritm. Prin NLP le poți descoperi pe toate. 4. Aplicabilitate în orice domeniu al vieții. NLP-ul poți să-l aplici în terapie, în familie, în relația cu copiii, în jobul tău, în relația cu colegii tăi, cu partenerii tăi, cu prietenii tăi, atâta timp cât are un scop benefic. Dacă este un scop doar de influențare negativă sau să pui pe cineva să facă ceva rău, atunci e clar că își pierde valoarea și mergi într-o direcție urâtă. Dacă vrei să câștigi sau să câștigați, NLP-ul se poate aplica în toate relațiile pe care tu le ai cu oamenii și tu poți ordona gândurile, controla gândurile, așeza prin cuvinte și determina stările încât să te folosești de prezent și să-l faci să fie la cel mai înalt nivel posibil. Și 5. Înveți negociere și persoasiune la un nivel superior. NLP-ul te învață tehnici și metode prin care poți influența cu ușurință prin cuvinte, prin privire, prin accentuarea privirii, prin accentuarea modului în care îți miști mâinile uneori sau prin accentuarea modului în care tu îți miști privirea. Deci poți să înveți multe tehnici în NLP despre cum să fii un bun negociator, un bun convingător, un bun speaker, un bun trainer, un bun terapeut și să te folosești toate aceste tehnici în procesul tău de educare sau de convingere a unor oameni să facă niște lucruri. Ei bine, tot acest proces are utilitatea doar în pozitivitate, ca oamenii să câștige ceva, nu să piardă ceva. NLP-ul oferă, încarcă omul cu energie, cu conștientizare, încarcă omul cu autoritate, cu discernământ propriu, încât să poată să fie capabil după aia să facă ceva ce tu l-ai învățat să facă. Așadar, poți învăța negocierea folosind anumite cuvinte, tehnici, de exemplu, nu mai spui, poate poți duce gunoiul, poți să duci gunoiul și așa mai departe. Da? Nu mai folosești cuvinte de probabilitate, nu mai folosești cuvinte de negație, nu mai folosești cuvinte de intonate cu grimase sau cu nervi pe față. Deci îți așezi, îți echilibrezi, îți armonizezi, devii integru și când ai mâna pe cineva, când ai mâna cu cineva, după aia nu mai faci, îmi pare bine să vă cunosc. Folosind integritatea în NLP, îmi pare bine să vă cunosc, dai noroc. Și așa mai departe. Deci integritatea se manifestă atât în tine, cât și în cel cu care tu ai o relație interpersonală și vei negocia mai bine cu el, vă veți convinge mai bine unul pe altul și veți câștiga mai mult împreună. Dragii mei prieteni, aveți aceste 5 secrete despre cum să folosiți anumite tehnici și limbaje din NLP încât să vă cunoașteți pe voi înși vă mai bine și să ajutați pe cei din jurul vostru în așa fel încât fiecare să obțină ceea ce își dorește. Să vă fie de bine!